Bine te-am găsit! Numele meu este Ileana Preda și îndeplinesc visuri imobiliare. Următoarea întrebare este de la Alina din Chiajna. Am dat avans pentru a cumpăra un apartament și dezvoltatorul a depășit termenul de predare promis. Ce pot să fac acum? La această întrebare, Alina, din păcate nu pot să-ți răspund fără să înțeleg foarte bine situația. La modul general, în momentul în care intri într-un acord cu un dezvoltator, de fapt în orice acord cu privire la transferul dreptului de proprietate, ți-aș recomanda să te uiți foarte atentă la toate clauzele. Acel acord de tip precontract sau orice alt acord ai încheiat ar trebui să conțină clauze specifice ce se întâmplă în situația în care proiectul nu este livrat la timp. Ce se întâmplă în cazul în care proiectul este livrat și tu nu mergi mai departe cu achiziția imobilului. Și multe alte clauze. Ce am observat este că oamenii, consumatorii de imobiliare, se trezesc în astfel de acorduri sau își pun astfel de întrebări când este prea târziu. Dacă n-ai consultat un avocat sau nu ai fost asistat în mod profesionist la momentul tranzacției, este foarte posibil să fii ignorat niște clauze sensibile care mai târziu te costă bani. Eu obișnuiesc să le spun clienților: tot ce spui sau tot ce faci în cadrul tranzacției te costă bani. La fel și în cazul unui acord. Ai semnat un acord cu un dezvoltator, probabil că ai dat un avans. Dacă n-ai fost atentă la aceste clauze, este posibil să te coste bani, timp și, de ce nu, și o mulțime de nervi. Revenind la situația ta, depășirea termenului promis ar trebui să fie prevăzut în contract. Consultă-te cu un avocat, vezi ce este de făcut și, nu în ultimul rând, deschide un dialog cu dezvoltatorul. Dezvoltatorii ar trebui să fie un partener de discuție în această situație. Poate există situații perfect acceptabile pentru care se înregistrează această întârziere. Poate există o metodă de a negocia niște termeni suplimentari. Eu zic că un subiect de discuție este un subiect de discuție și mai ales dacă ai norocul să ai un partener de discuție, atunci, sigur, această întrebare nu mai este încărcată de atât de multă dezamăgire sau frustrare, ci există o soluție pentru o rezolvare pentru oricare din aceste probleme.